Salut, eu sunt Alex de la alexonline.ro și împreună ne vom uita peste aplicația Marco Polo din App Store. Aplicația funcționează într-un fel foarte simplu, ca de exemplu dacă sunteți acasă și ați stat telefonul în bucătărie, vreți să plecați, nu știu, în oraș, dar când puneți mâna pe buzunar, telefonul lipsește. Nu mai trebuie să mergeți în dormitor, în baie, în bucătărie, să căutați pe birou, sub birou, pe aragaz, sub aragaz, poate și în frigider, ci trebuie doar să strigați Marco, iar telefonul va striga înapoi Polo. O vom activa. Observați că putem schimba cuvântul pe care să-l strigăm, îl putem defini noi, dar eu îl voi lăsa Marco. Trebuie să fie în engleză, pentru că altfel șansele să nimeriți pronunția corectă a cuvântului sunt mici. Opțiunile sunt acestea. Putem alege voci diferite, sunt 16 sau 20 în total, nu mai țin bine minte. Ok, putem alege volumul la care se sune. Dacă să primim sau nu notificări atunci când aplicația aude Marco, preferabil să nu. Ok, preferabil să nu. Dacă să crească volumul atunci când trebuie să spună Polo, dar poate că telefonul e pus pe minim sau pe vibrații. Volume boost înseamnă că va ignora stările telefonului și va face ca Polo să se audă cât de tare se poate. Mai departe, rate Marco Polo, share și support and feedback. Observați că merge foarte bine. Ok. Acum vom închide aplicația. O vom lăsa în fundal și vom închide și telefonul. Și vom testa distanțele de la care funcționează. So, chiar de lângă telefon, Marco. Polo. Un pas mai în spate. Marco. Polo. Și mai în spate. Marco. Polo. Și mai. Marco. Polo. Chiar mai mult. Marco. Polo. Marco. Polo. Marco. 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 Am ajuns în ușă în punctul în care deja începea să nu mai funcționeze cum trebuie, așa că ne-am întors. Acesta a fost review-ul nostru pentru ziua de astăzi. Pentru mai mult vă aștept pe alexonline.ro, unde veți găsi o grămadă de alte articole, dar și unul despre aplicația Marco Polo, puțin mai în detaliu decât ce am vorbit aici. Dacă v-a plăcut ce ați văzut, vă invit să dați un like, share sau să vă abonați canalului și ne vom vedea data viitoare. Marco!